Așa se marchează un gol direct din lovitura de începere în doar 5 secunde. Chiar în momentul în care arbitrul se pregătește să fluiere startul meciului, jucătorii lui PSG sunt deja perfect aliniați pe linia de la mijlocul terenului, pregătiți să execute o fază lucrată la antrenamente. Neymar pasează scurt către Vitinha, iar imediat toți jucătorii parizieni pornesc în bloc spre atac. Vitinha controlează mingea și așteaptă momentul perfect, atrăgând cei doi fundași spre el pentru a crea spațiul necesar pentru Neymar și Messi. Apoi îi pasează înapoi lui Neymar, care, fără să piardă nicio clipă, îi trimite mingea lui Messi. Înainte să primească balonul, Messi ridică privirea și îl vede pe Mbappé pornind într-o cursă fulgerătoare, pe punctul de a depăși linia defensivă. Dintr-o singură atingere, Messi trimite o pasă milimetrică printre fundași, iar Mbappé, fără să oprească mingea, îl învinge pe portar cu un lob perfect, lăsându-l complet fără reacție.